Uite ce băiat frumos. Ia să te vedem, dragă. Cu urechile alea frumoase. Cu urechile frumoase. Ce faci tu? Hele pătuți aici. Hele pătuți. Aici, așa. Să te jumilesc. Puc, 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 puc. Arată codița. You have a short tail, or better said, just a very little. Puc, puc. It's very cute. He likes to play a lot, to run, to talk to people. Yeah. He's just a happy guy. Pui, pui. Deci, pui. Ulu. Stai să vezi. Stai să vezi cum vine acum la el. Stai cum vine acum la el. Bitu, ți văzi, mă, pepelusule. Mă, la deget. Au, degetul. Lăbuțele grăs. Deci, pui. Mâncă-ți-și gurița ta de băiat. Să vadă lumea ce cu minte ești, mamă. Uite, băiat cu minte și frumos și mic, small size. Da? Ce mă mușcă de picior. Bine, băiațe. Bine să ia coada. Coada. Unde ești? Unde ești? Ia. Bravo. Ia uite, mama, ia. Unde ești, mă? Da. Playing with Merle. Uite ce cuplu frumos. Nu se uită deloc la mine. Uite-te, mă, și la mine, mă, că vorbesc eu cu tine, răule.